Ai pățit-o și tu. Ești în pat, visând frumos și dintr-o dată, pac, te trezești. Dar alarma încă nu a sunat. Dar de ce? Corpul tău are un ceas intern numit ritm circadian, controlat de o parte minusculă din creier, nucleul suprachiasmatic. El sincronizează tot, de la somn la starea de veche și chiar anticipează momentul în care vrei să te trezești. Și da, nu e doar teorie. Tatăl meu, de exemplu, nu a folosit niciodată alarmă. Se gândea cu o seară înainte, mă trezesc la 6 și bam, la 6 era în picioare, ca un ceas elvețian cu suflet. Ce se întâmplă de fapt? Pe lângă ritmul circadian, creierul tău mai face ceva mișto. Eliberează cortizol, hormonul care te pornește dimineața, cu puțin timp înainte de ora obișnuită de trezire. Între timp, melatonina, hormonul somnului, scade treptat. Practic, creierul dă jos pătura cu 10 minute înainte să sune alarma. Mai mult, pe finalul nopții, corpul intră în faze de somn ușor, așa că e mai ușor să te trezești, chiar și la cel mai mic semnal, fie el un zgomot, o rază de lumină sau un gând rătăcit că ai întârziat. Deci, data viitoare când te trezești înainte ca alarma să urle, nu-i noroc, e știință pură. Sau poate tatăl tău ți-a lăsat moștenire abilitatea de a bate ceasurile.